Am vrut să văd cum e să mor. Asta am spus. Nu în glumă, nu în metaforă, nu în fața camerei, în fața soției mele și în fața unei șamane. S-a făcut liniște. Soția m-a privit fix. Ești sigur? Da, pentru că frica de moarte mă urmărise ani de zile, nu obsesiv, dar constant, ca un zgomot de fundal, și nu mai voiam să trăiesc cu ea. Regresie sau cronica Akasha? Aceasta a fost întrebarea. Cronica însemna informație. Regresia înseamnă experiență. Am ales experiența, pentru că dacă voiam să înțeleg moartea, nu puteam doar să aud despre ea. Trebuia să trec prin prag. Regresie, am spus-o fără ezitare. Soția a înghițit în sec. M-am întins pe spate. Șamana s-a așezat în spatele capului meu. Vocea era calmă. Avem 30 de minute. Dacă nu reușești să ieși din corp în acest timp, înseamnă că nu ești pregătit. Asta nu m-a fost o ședință garantată. Ori se deschide ușa, ori nu. Și dacă nu, înseamnă că sufletul meu nu era pregătit să vadă. Nu vreți să știți cât de mult îmi doream să se întâmple. Mi-a spus că vom începe prin activarea celui de-al treilea ochi. Nu era misticism de decor. Era o tehnică șamanică clară. Respirație lentă, relaxare progresivă, coborâre în interior. Primele minute au fost normale. Auzeam muzica, simțeam podeaua, eram conștient. Apoi am simțit căldură în obraj, reală. Energia se strângea între sprâncene, o presiune intensă, ca și cum cineva apăsa din interior. Lasă-l să se deschidă. Și atunci am văzut lumină, nu cu ochii fizici, o lumină interioară, alb, puternic, curat. În acel moment am știut că pragul se apropie. Soția stătea pe pat, nu spunea nimic, dar mai târziu mi-a spus că era teamă, nu de șamană, nu de proces, ci de faptul că eu am spus: vreau să văd cum e să mor. Pentru ea, această frază a fost mai grea decât orice tehnică. Corpul devenea greu, foarte greu, dar eu deveneam ușor. Nu visam, nu dormeam, eram lucid, știam exact unde sunt. Și exact atunci mi-am spus în interior: dacă acum plec, sunt pregătit. Nu am simțit panică, nu am simțit regret, am simțit liniște. Și asta m-a șocat, pentru că toată viața crezusem că moartea înseamnă frică. Dar înainte să o văd, frica deja începea să dispară. Respirația era lentă, corpul greu, conștiința clară și fără explozie, fără dramatism. Perspectiva s-a schimbat, ca și cum punctul din care percepeam realitatea nu mai era în corp. Corpul rămânea jos, eu nu mai eram în el, nu sus de tot, nu într-un film, dar suficient cât să știu că s-a produs. Am ieșit, nu am văzut moarte atunci, nu am văzut altă viață încă, dar am trecut primul prag și în acel moment am înțeles ceva. Curajul nu înseamnă să nu-ți fie frică, curajul înseamnă să spui: vreau să văd. Iar eu spusesem: vreau să văd cum e să mor. Și ușa se deschisese.